tuturor! Eu am numit Gabi. Oh, deci nu uitați să dați like și să vă abone. Deci astăzi o să facem un videoclip despre costume cu Spider-Man. Să vă arăt cum e modul dacă îl vreți. Bun. Modul. Așa este. Eu am mai multe moduri. Uite, să știți, astea cu Benten sunt false. Și cu rachetele costum și ăsta e fals, ăsta e fals, ăsta e fals, ăsta e un Yeti, ăsta e fals, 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 adevărat, fals. Bun. Acum să vă arăt costumele. Băi, le-ați văzut? Bun. Eu o să fiu primul costum din Spider-Man. McLang. Eu nu știu cum se zice în română. Dar iau ăsta. Să ce mai sunt. Pot să văd. Le știu pe astea. Sunt niște urâte. Bun. Mai iau cred că atâta. Mă doare capul de tine. Mă doare capul de tine, mă. Au. Mă, ăsta e cumva scheleton de la. Noaptea asta salvăm vieți. Noaptea asta suntem Love Heroes. O ceva cu pușcă. Au. O să descurci ca un nebun. Bun. Să știți că am pochet, nu puteți să vedeți, mă aveți una. Scuzați-mă pentru zgomot. Sora mea bagă muzică. Fratele meu s-a uitat la cum construiește o coasă pentru că el a făcut un oraș, a făcut o stradă. Fratele meu. Activez restul. Bagă muzica cu Florin Salam. Unde de partea ropt? Aici, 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 aici. Trebuie să găsesc undeva. Hai dacă ajung nu mai știu. Bun. Ăsta. Și unde doar asta?
Și nu știu la ce să știu. Da. 5% este. Hai încărcă, uite. Voi faceți cum vreți. Mă găsea ca să mă fac mai puternic. Și nu știu ce o să fac. Ia să nu vă scoate. Hai, aici trebuie. Bun. Să știi că filmez. O să lăm și eu pe ăsta. Da. Pardon. Ce căști aranjate, ce câine, ce... Ăsta cum e? Nu mai bine găsesc că nu știu cum scriu. Nice! Nu l-am uitat pe asta. Și o deschidere. O deschidere. Bun. What the fuck? De aici să da. Ăsta la costumul. Bun. Care o face? Asta. Eu o să am stop ca să nu iasă pe ea în genul. Dacă vreți să voi asta faceți. Sper să am baterie destulă. Bun. Asta înseamnă că eu trebuie să mă pun. Și acum. Nu m-a sunat nimeni? Ăsta e al meu. Al meu nu m-a sunat nimeni, mă. Nu, cum mai fac eu asta? Hai puțin. Unde o să mai pentru mesajul la TikTok? Dar nu mai mi-a dat înapoi răspuns, aia și-am trimis și Trebuie să plecăm. Mai este, eu am să pun pauză. Ia uitați în cine m-am transformat în acest Spider-Man. Eu am vrut să-mi facem asta. Acum să ies din chestia asta. Aoleu, mumii, sunt blocat aici. Mumii. Da, mă dură degetele cum pune asta. Nu mai bine așa. Pune-ți aici. Uite, Spider-Man în pantalonici. Bam. Uite. Bam. Bam. Asta. Bam. Pânza. Și bum. Este un...
Ia. Trebuie să împărți și asta. Uite, asta. Mai bine asta era costumul. Bun. Asta. Cred că vreau să pot simbiotul. Mă lucrez. El albastru. Simbiotul Spider-Man. Asta. Să întorc camera. Eu nu am timp să acum să vă arăt cum facem armură. Uite așa, ce zici? Nu, uite. Dar simbiotul Ome coming. Da, mi-am luat simbiotul, wow. Gata, ajuns. Am pantaloni mari. Uite, să vedeți voi. Am pantaloni mari. Uite, e fix. Uite-te. Și acum să ți le arăt pe albăstroiul. Ia uite-l pe bătrânul. Uitați-l pe bătrânul Spangete. Da, eu sunt bătrânul Spider-Man. Ce te zici, Pocket Edition? Da, Pocket Edition. Ce faci, mă, cu Spider-Man? Da. Am plictisit de bătrânul. Dar cum să-l aleg ultimul? Nu, ultimul e simbiotul. Știu pe ultimul și în total eu îl vreau pe albăstroiul. A, cred că înseamnă alb. Ia. Uitați-mi de ăsta, ia uitați. Așa face. O să faci și diferit. Unde-i țaia cu Spider-Man? Poți să te duci pe TikTok să pui pauză. Deci... Ia uitați-mă, Spider-Man. Deci cam atât a fost acest episod. Nu trebuie să dați dislike, să vă abonați. V-am spus așa, deci pa! Spider-Man, wow!